cei care ne urmăresc și nu au experiență trebuie să înțeleagă că e foarte greu să faci trading cu analiză tehnică în momentul când tu ai un job, pentru că trebuie să fii acolo când trebuie să fii acolo. Primii care ajung la oameni sunt scammerii. Ei au cel mai bun marketing, întotdeauna super flashy, întotdeauna te atrag chestiile astea și este normal, nu? Că suntem oameni, visăm. Dacă tu nu ai nicio legătură cu domeniul, nu ai de unde să știi că ăla nu face bani. Primele două teme le-am făcut, au fost ambele corecte, nu am avut nici măcar o greșeală. Băi, nici o greșeală, dar nici una. E la tema 3 am făcut două greșeli intenționate. O să văd dacă mentorul chiar se uită peste temele mele. Chiar așa a fost. Mi-a controlat tema cap-coadă și mi-a zis cele două greșeli. Încă o dată, Alexandru, îți mulțumesc că ești prezent pentru acest interviu. Să împărtășești experiența ta cu Trading Busters în programul nostru de mentorat. Mulțumesc și eu, George. Să începem cu începutul. Spune puțin despre tine, Alexandru. De unde ești, câți ani ai, ce faci în momentul ăsta, nu știu, job, poate facultate sau ceva în genul ăsta. Ai mai făcut trading până acum? Poate câteva cuvinte despre tine. Nimic în detaliu, ceva scurt ar fi perfect să vadă și ceilalți. Poate mulți se află în poziția ta sau aflat în poziția ta și îi va ajuta în drumul ăsta. Păi, eu sunt din Iași, am 23 de ani. În momentul de față lucrez pe domeniul construcțiilor, mai exact interioare, finisaje. Bine, acum lucrez în privat, am o mică companie a mea și cu experiență din trading am o experiență de aproximativ 4 ani de zile, adică Ok. înainte de Trading Busters am mai avut diferite companii cu care am lucrat, diferiți traderi, doar că în mare parte din ei au fost scam, mi-au luat foarte multe țepe, să zic așa că în domeniu am investit undeva în jur la 15.000 de dolari plus minus, mare parte din bani am pierdut din cauza schemurilor. Ultimele investiții au fost aici în comunitate. Prima dată când am auzit de voi, de comunitatea Trading Busters, în perioada aia era Academia de Tranzacționare, atunci am intrat, am luat cursul complet Forex, Forex Swing, am intrat în Buster Signal, pot să zic că de acolo mi-am prins încrederea în voi și acolo am realizat că de fapt stai că asta nu e doar o simplă companie, e o companie care chiar poate să mă învețe ceva cu adevărat și pot să ajung profitabil. Nu. În rest, ce am avut în trecut a fost doar experiență așa, știi, că pot să zic că m-am învățat mai mult cum să lucrez pe grafici, dar în ceva util, nu știu, chiar nu am învățat. Da, știi cum e? E partea aceea plăcută să lucrezi pe grafice, că ți se pare că faci ceva, că identifici ceva, te atrage acolo. Dar vezi și tu foarte bine că în trading nu este vorba doar despre a trage linii pe grafice și așa mai departe. Plus de asta, cei care ne urmăresc și nu au experiență trebuie să înțeleagă că e foarte greu să faci trading cu analiză tehnică, cum probabil făceai și până acum. Asta înseamnă trasat pe grafice, suport și rezistență și toate nebunile astea, în momentul când tu ai un job. Pentru că trebuie să fii acolo când trebuie să fii acolo. Și Da, mulți oameni pierd și bani în trading din cauza asta. Și distrug și mentalitatea, stres continuu, nu fac treabă bună nici la jobul pe care îl au, se defocusează de la business-uri, de la carieră și ajung să nu faci absolut nimic bine. De câte știi foarte bine, Alexandru, e că e un demn pe toată lumea să nu-și dea demisia niciodată de la job sau să renunțe la carieră sau la business ca să facă trading. Tradingul mie îmi place foarte mult pentru că îmi dă șansa să mă ocup și de alte business-uri și de alte lucruri care îmi place să le fac. De asta uh, tranzacționăm aproximativ 5, 10, 20 de minute, acum depinde câte sesiuni vrei să ai, câte ordine pui și așa mai departe pe zi și restul timpului îl ai pentru tine. Nu trebuie să iei decizii radicale în viața ta, să-ți dai demisia de la job. Asta e o decizie importantă. Gândește-te că dacă ți-ai dat demisia de la job ca să faci tu bani din trading,
ți-ai ruinat viața, să știi. Nu știu, în principiu, cu dat demisia de la job, adică ar trebui să faci foarte mulți bani din trading, plus că eu mă gândesc așa, adică pentru mine eu trebuie să am minim 24 de salarii pe care le am acum, ca să pot să-mi dau demisia. Asta e gândirea mea, adică mai era și cu 12 salarii, dar nu, eu aș vrea să am undeva la 24 de salarii puse deoparte, încât să pot să-mi dau demisia, să nu mai fac, să nu mai lucrez, să nu mai fiu angajat sau orice altceva, nu știu, depinde de fiecare cum lucrează, dar eu să zic să renunț la firma pe care o am, pentru că pentru mine e un stres, e un stres continuu, că în permanență trebuie să te gândești la oamenii pe care ai, trebuie să-i plătești, trebuie să găsești lucrări, plus că acum a fost perioada asta de iarnă în care, ce să zic, foarte prost, mi-a mers foarte, foarte prost, adică nici măcar 200 de lei nu reușeam să produc pentru mine, gen banii mei, că da, oamenii trebuiau plătiți, lucrări nu prea erau, e destul de complicat, adică ce să zic, prefer să renunț la asta, adică aș vrea să-mi fac o carieră din trading. Ideea e că eu iubesc să fac trading, eu n-am început cu trading-ul, să zic așa, doar pentru bani. Eu când am început în trading nici măcar nu știam că se pot face bani, dar ideea e că eu mă jucam cu acele grafici. Îmi plăcea foarte mult să analizez, îmi plăcea foarte mult să mă uit pe grafic și asta oarecum a fost o motivație pentru mine, mai ales când am auzit că se pot face bani, eram mult mai motivat. Am zis, bă, hai să încerc, totuși hai să. Și uite așa am început ușor, ușor în industria asta. Prima dată când am intrat în industria asta, am luat un curs de $600, dacă nu mi-aduc bine aminte. Atunci împrumutasem niște bani din bancă, că puteam să împrumut banii ăia și fix scam a fost. Adică mi-am luat mare țeapă cu fix primii mei bani, prima mea investiție din trading, dar nu am fost demoralizat. Adică am zis că, băi, am luat eu acum, nu m-am informat corect. Am zis că, băi, următoarea investiție o să fie mai ok. Și uite așa am început parcursul în trading. Bun, chestia asta, de obicei, primii care ajung la oameni sunt scammerii, pentru că ei au cel mai bun marketing, întotdeauna super flashy, întotdeauna te atrag chestiile astea și este normal, nu? Că suntem oameni, visăm și nu ai cum tu să faci diferența. Dacă tu nu ai nicio legătură cu domeniul ăsta al tradingului înainte, tu n-ai de unde să faci, tu n-ai de unde să știi că ăla nu face bani și că ăla nu Exact. prea poți, e foarte greu să-ți dai seama de chestiile astea. De-aia, noi aici în România avem un birou de trading în București, da? Ca oamenii să poată să știe, bă, Trading Busters, acolo e birou, apare biroul nostru peste tot. Asta e o diferență. În online sunt foarte multe scamuri. Deci dacă nu există o companie unde să poți să mergi, să vorbești cu persoana respectivă, da, să-i vizitezi, atunci cel mai bine e să stai departe. Nu înseamnă că toți sunt scamuri, da? N-are absolut deloc. Doar că există o probabilitate să ții țeapă, pentru că așa este domeniul ăsta, e full de țepe. Totul întâmplându-se online, fiind foarte ușor de vândut aceste vise, oamenii cad în plasa asta dacă ei nu au experiență între. Dacă ai căzut odată, după aia știi la ce să te uiți. Dar prima dată, de obicei, oamenii iau contact cu domeniul ăsta printr-o țeapă. Și așa mulți dintre ei se dezamăgesc și nu mai continuă niciodată, dar sunt și cei ca tine și ca mulți alții care au înțeles, bă, a fost o greșeală, dar ai aflat că se pot face bani, cum se pot face bani, acum trebuie să treci la stadiu de profesionist. Încă un lucru care mi-a plăcut ce ai spus este cel cu 24 de salarii. Da, eu recomand tuturor să aibă cel puțin acele 12 salarii puse deoparte înainte de a-ți da demisia de la job. De ce trebuie aceste salarii puse deoparte, ca să înțeleagă și oamenii care ne urmăresc în momentul ăsta? Ei bine, foarte mulți oameni vin în trading cu mentalitatea din clasa muncitoare, mentalitatea aceea de muncitor. Cum și eu, la rândul meu, am fost și mi-a fost foarte, foarte greu să scap de acea mentalitate. Acea mentalitate m-a ținut foarte mult pe loc. Eu am învățat să merg la muncă, lucrez atâtea ore, sunt plătit atâtea ore, să-mi pot să-mi planific banii. Și eu de fiecare dată îmi planificam și în trading. Vedeam cât fac astăzi, ziceam, păi gata, deci fac atât, sunt atâtea zile de trading, la final de lună trebuie să fac atât. Eu în mintea mea deja îmi planificam toți banii ăia. Strategia era bună, rezultatele erau bune, vedeam cât bani îmi dau la final de lună și bineînțeles, eu venind din clasa muncitoare, știind că trebuie să fii plătit atât la final de lună,
Mă așteptam ca la final de lună să fac banii ăia. Dar ce să vezi? În trading nu funcționează așa. În trading se E, face o medie. O lună poate, nu știu, îți dau un exemplu. Hai să zicem, ai o medie de câștig de $1000 pe lună. Hai să zicem euro, 1000 de euro pe lună. Asta nu înseamnă că, că totul se contorizează de la întâi până la final de lună, da? Și gata, la final de lună tu scoți 1000 de euro, că așa zice strategia. Nu există. Luna asta de- poate faci 500 de euro. Luna următoare faci poate 1900 de euro. Luna care urmează poate faci zero. Sau mai rău, poate închizi pe minus. Când tu nu ai o sursă de venit și tu te bazezi ca la final de lună să retragi bani din contul tău de trading, să-ți plătești chiria sau rata la bancă sau să-ți cumperi de mâncare, păi de unde să retragi dacă tu ai zero? Mai ai și pierdere. Aia te distruge mental. Nu poți să treci peste asta. De asta trebuie să ai salariile, practic stilul de viață cu care tu ești învățat puse deoparte, ca tu să poți trăi un an de zile, ca la finalul anului de trading, tu nu trebuie neapărat să scoți bani în trading lună de lună, da? Încât să-ți plătești toate nebunile astea. De obicei, calculul, chiar dacă scoți bani să-i pui în bancă când ai ocazia, ei trebuie ținuți deoparte și ca și trader, la început de drum, când nu faci atât de mulți bani, da? La final de an tragi linie. Bă, cât am făcut anul ăsta? Păi am făcut atât. Ok, ăsta e bugetul pentru anul care vine. Ăstea sunt banii care eu îl cheltui. Că mai retragi tu pe parcurs, asta e extra. Știi? Dar așa se calculează bugetele până ajungi la nivelul în care, na, nu știu, faci atât de mulți bani încât nu ai cum să cheltui oricum într-o lună. Dar exact. începutul e cel mai greu. După lucrurile se schimbă, dar asta este mentalitatea pe care un trader trebuie să o aibă. Tradingul este un business, dar, după cum ai spus și tu, Alexandru, și eu vă spun de multe ori că tradingul este cel mai frumos business, pentru că în trading nu doar că nu ai șef, dar nu ai nici angajați. Tu ai spus mai devreme cât de greu e să lucrezi cu oamenii. Ăla vrea ceva, ăla vrea ceva. În fiecare zi ceva nasol se întâmplă, există o problemă, caută lucrări, caută aia, cum ai spus că este în cazul tău. Pe când în trading, noi îl tratăm ca un business, dar e un business în care ești doar tu. Nu ți scuteală nimănui. Cred că ăsta e cel mai frumos lucru, unul dintre cele mai frumoase lucruri din trading, că nu dai socoteală absolut, dar absolut nimănui. Iar acel laptop lifestyle care, într-adevăr, îl întâlnim aici, care îți dă șansa să lucrezi din București, din Iași, de la țară, de la munte, de la mare, din Dubai, din Thailanda, de unde vrei tu. Poți să faci lucrurile astea. Adică ai libertatea asta, mai ales dacă îți dorești să călătorești și să-ți petreci chiar luni de zile în alte țări, nu ai niciun fel de problemă. Foarte mulți oameni din comunitate, de exemplu, merg în Thailanda câteva luni de zile unde e destul de ieftin, adică zborul e scump, ulterior acolo e 10 cu 100 de lei pe zi. Dar Da, exact. n-ai nicio treabă, știi? Nu e, mai vezi așa super flash, dar nu e deloc flash, adică acolo cu câteva zeci de euro pe zi ești bine. Bun, ce probleme ai încercat inițial să rezolvi, Alexandru? Pentru că noi Păi, aici la Trading Busters tranzacționăm cu statistici și probabilități. Care crezi tu că a fost problema în a reuși să faci bani într-un mod consistent? Pentru că știm bine, se fac foarte ușor bani din trading, la fel de ușor să pierd. Diferența o fac cei care reușesc să mențină și să facă acei bani într-un mod constant. Care crezi tu că a fost prima problemă de care nu ai reușit să fii un consistent profitabil? păi, probleme, păi, eu când am intrat în industrie, ți-am zis, am luat foarte multe țepi și pe lângă asta nu am reușit să învăț decât să umblu pe grafic, adică să mă joc un pic cu TradingView, maxim, să zic așa, cu un MetaTrader pe un cont din ăsta demo. Ideea e că am avut toate problemele când am venit aici, tot ce ține de trading. Disciplină, management, adică, da, pe o strategie bazată pe statistică și probabilități, în primul rând ai statistică, care îți spune clar exact câte tranzacții pierzătoare ai în permanență, adică pe parcursul unui an, care e cea mai proastă lună și mai ales dacă, spre exemplu, folosim două perechi valutare. Știi exact cum să-ți creezi managementul încât nu poți să-ți pierzi
capitalul. Asta e foarte important. Dar dacă tranzacționăm pe retail sau pe orice altceva, nu știu, din punctul meu de vedere, adică, da, nu vreau să zic că nu e bun, dar din punctul meu de vedere, e foarte, foarte greu să-ți creezi statistica. Și toți traderii pe care am întâlnit în celelalte stiluri de tranzacționare, cum ar fi retail, instituțional sau ce mai era, ideea e că toți spuneau la fel, că după 3 luni de trading îți faci statistica. Bă, da, n-ai cum să-ți faci statistica, pentru că statistica acolo e bazată foarte mult pe emoții. Adică eu, zicem, în astea 3 luni de zile am fost foarte bine, dar după pot să am o problemă care să mă țină o altă, nu știu, alte 3 luni de zile. În celelalte 3 luni de zile, cu diferitele probleme pe care le am, eu o să gândesc diferit, o să fiu, nu știu, altfel atașat de grafici, eu poate o să fiu un pic mai, o să am gândirea un pic mai, nu știu, să zic așa, nu o să mai fiu la fel de lucid. Și automat apar probleme. Nu poți să-ți creezi o statistică exactă. În schimb, aici, ideea e că, indiferent de situații, cum te simți, cum ești bine, nu ești bine, ai o problemă, nu ai o problemă, repeți aceleași chestii în fiecare zi. Ai strategia ta, tu o folosești exact la fel în fiecare zi. Nu trebuie să gândesc înainte, bă, dar oare e corect să tranzacționez acum? Oare e corect să pun tranzacția asta? Nu. Totul e făcut așa cum e făcut, deci ideea e că nu am cum să ignor niciun pas din ceea ce îmi spune mie strategia, pentru că ea e una fixă, tot timpul o să-mi spun tot ce trebuie să fac. Nu e ca celelalte strategii unde dacă mie mi se pare că e o zonă ok, dar după care îmi pun întrebarea de mai multe ori, bă, da, e ok să intru aici, dar dacă nu e ok, dacă zona asta nu e una foarte bună, dacă zona asta, nu știu, are Sau diferite erori sau chestii. dacă Exact, mai schimb dacă, și graficul, mai schimb timeframe-ul, poate nu mai vezi exact. pe vreunul pe Instagram că ăla gândește altfel și te întorci și tu și zici, bă, dar cred că are la dreptate. Cauți Căutăm foarte, foarte multe confirmări până să intrăm și confirmările alea de obicei pot să ne inducă în eroare pe noi ca trader, adică indiferent, adică zona mea poate să fie una foarte bună, intrarea mea poate să fie una foarte bună, dar punând în continuu întrebarea asta dacă, automat mă pierd, indiferent de situații, mă pierd aici și nu știu ce trebuie să fac. Și e posibil ca, în foarte multe cazuri, se întâmplă să iei decizia greșită, nu cea corectă și automat încep să pierzi banii doar din cauza unor emoții care apar și așa mai departe. Adică e foarte greu să fii controlat. În schimb, aici nu ai cum. Ideea e că, indiferent de situații, eu știu că mă trezesc la ora respectivă, îmi pun tranzacție, după care eu îmi văd toată ziua de ale mele, nu mă mai uit pe grafic doar să verific, nu știu, tranzacția mea e în profit, e în minus, o câștig, nu o câștig, dar pentru asta sunt alarme care îți spun exact ce s-a întâmplat. Deci, indiferent de situații, nu e necesar să stau în permanență în fața graficului. Adică mie mi-a undeva la, cred că 3 minute, că m-am uitat așa să văd cam cât îmi ia mie să pun tranzacțiile, undeva în jur de 3 minute pe zi, după care îmi văd de ale mele. Adică nu știu, dacă probabil te-ai uitat pe contul meu finanțat pe care l-am, cel de Da. 50 de mii, ai văzut că am câteva retrageri acolo, cred că astăzi la a treia retragere făcută. Da, și foarte simplu, adică câteva minute pe zi, 3-4 minute pe zi și am terminat. După aia nu mai am niciun stres, nu mă mai gândesc la trading, nu mă mai gândesc la nimic. Am văd doar de ale mele, nu mai stau cu gândul că, bă, stai că am o tranzacție, stai că trebuie să văd ce se întâmplă. Dacă îmi respectă, dacă nu respectă, dacă... Nu mai am treabă. Indiferent ce se întâmplă, îmi deschide tranzacția azi sau nu, asta este, vine ziua următoare și așa mai departe. E super, super simplu și lejer din toate punctele de vedere. Nu trebuie să fii non-stop focusat acolo încât să-ți creezi diferite probleme tu ca trader. Deci, mi se pare super ok. Ăsta este tradingul, nu? Tradingul, asta e vorba de libertate, e vorba de a face bani, dar de a avea și timp și mentalitatea necesară de a și cheltui banii respectiv. Pentru că eu mi-aduc aminte de mine, la început de drum, când și eu tranzacționam la fel, cu analiză tehnică și toate nebunile astea. Stresul ăla prin care treceam nu m-aș întoarce niciodată. Poți să-mi zici, știți cum, poți să-mi zici în momentul ăsta, mai bine muncești, mai bine mă duc la muncă, mai bine muncesc, îmi iau un job, dar nu mai tranzacționez așa. Efectiv, te nebunește. Ok, poate mulți nu simt că fac 1 an, 2 ani, dar eu am tranzacționat în felul ăla aproximativ 5 ani de zile. Stresul ăla după ce, chiar și după atâta timp, cum ai spus și tu, dar nu poți să-ți oferi acea consistență. Adică eu mi-am dat demisia din Anglia atunci când am reușit, am strâns destul de mulți bani în contul de trading, mi-a mers bine, am venit în România, am crezut că ăla e visul meu și toată lumea, totul e îndeplinit, iar într-un final, trecând printr-o fază puțin mai proastă, am început să pierd și a intrat acel FOMO, acel domino, care probabil foarte mulți dintre voi treceți și voi sau ați trecut prin el, în care o decizie proastă
și vin toate celelalte și am reușit să pierd absolut toată agoniseala mea. Aveam atunci peste 100.000 de dolari în cont. Acum 6 ani de zile erau bani, erau mulți bani. Dar nu a fost vorba doar de bani și pur și simplu toate visele mele s-au spulberat, toată munca mea, pentru că eu 5 ani de zile, de când am început să fac trading, nu am muncit decât să pun bani în contul de trading și să lupt pentru visul meu, atunci s-a năruit absolut tot. Dar, cum am spus-o de multe ori, cea mai proastă zi din viața mea când vine vorba de trading, de fapt a fost cea mai bună, că uite așa, am dezvoltat acest concept, am știut că se poate, dar că trebuie să existe o altă cale. O altă cale în ideea de a nu mă lăsa pe mine să iau decizii, pentru că dacă eu după 5 ani de zile de trading tot n-am reușit să devin disciplinat, am zis, bă, nu se poate așa ceva. Dar dacă eu după 5 ani n-am reușit să mențin emoțiile, înseamnă că nu se poate. Și atunci, ce e soluția? Hai să vedem cum găsesc o metodă în care eu să nu mai iau decizii. Și uite că asta a fost cheia succesului. De acolo a plecat și acest concept de trading, cum ai spus și tu acum. Da? Nu contează că azi ești supărat, că te-ai certat cu cineva, că s-a întâmplat ceva la muncă, în business, nu are nicio importanță, că te-ai trezit cu durere de cap. Nu contează. Tu intri, e pasul 1, pasul 2, pasul 3, sau câte condiții ai tu puse acolo, le-ai plasat, ți-ai văzut de ale tale, nu mai ai treabă de toate astea. Și ai spus ceva cu money management-ul, Alexandru, da? Ceva ce, la fel, repet de foarte multe ori, oamenii vin la mine și mă mai întreabă, dar, George, tu cât risc? Tu cât riști pe tranzacții? Să riști și eu? Sau mă întreabă pe Instagram, nu oameni din comunitate de la mine care au programe de mentorat, ci pe Instagram, pe Telegram și așa mai departe, care mai au Telegramul meu, cât să riști pe tranzacție? Cât e ok să riști? Răspunsul, oameni buni, e în felul următor. Eu n-am de unde să știu cât trebuie să riști tu pe tranzacție și tu nu ai de unde să știi cât riști tu pe tranzacție, cât vrei tu. Nu e vorba de cât vrei tu să riști, nu e vorba de cât te simți tu confortabil să riști. Strategia, statistica din strategia ta îți va spune exact. Băi, tu poți să riști pe tranzacție atât, maxim. Și doar de acolo vine ulterior risc apetitul tău. Mergi cu riscul maxim pe care poți să-l iei pe strategia respectivă, îl lași și mai jos pentru că nu ești confortabil cu drawdown-ul pe care este foarte posibil să-l întâlnești. Ai o firmă tranzacționezi cu o firmă de prop trading care are reguli în ceea ce privește cum tranzacționezi. Deci doar strategia ta îți poate spune că altfel dacă tu alegi riscul, dacă strategia ta spune că tu poți să riști, ca un exemplu, maxim 1% pe tranzacție și tu ai riscat 2%, e prea probabil, e destul de probabil, sunt șanse foarte mari ca tu poate nu să-ți pierzi contul de trading, dar să intri într-un drawdown în care tu nu mai poți să ieși. Exact, Înțelegi? asta se întâmplă foarte des în rândul la foarte mulți traderi, pentru că ei, dacă nu au o statistică clară, automat, de obicei, se întâmplă să riști mult mai mult. Adică, da, și mie mi-ar fi confortabil să risc un pic mai mult față de cât risc acum. Da, un exemplu, da, dar riscul pe care mi l-aș asuma eu, uh, ceea ce nu-mi spune, adică statistica îmi spune că, băi, tu risc atâta, dar eu vreau să risc mai mult, pentru că, da, atâta nu cred eu că sunt confortabil să risc mai mult, automat poți să, la un moment dat, poți să-ți pierzi și capitalul, adică mai ales dacă ești un trader finanțat, șansele sunt foarte mari să-ți pierzi capitalul din cauza asta. Adică dacă ai contul tău propriu, să zicem că pierzi, dar până la 50%, dar 50% mi se pare foarte, foarte, foarte greu să-ți ridici capitalul Nu mai înapoi. poți, adică nu, e greu mental, oricât de pregătit ai fi tu, să ieși dintr-o pierdere a capitalului de 50%, e enorm de mult, nu Exact. poți să faci așa ceva. De asta, lucrurile astea trebuie prevenite, iar ele pot fi prevenite doar dacă știi statistica strategiei și îți spune exact cât să riști. Mai ales, uite, vorbeam de conturile finanțate. Tu, Alexandru, da, ai primit și capitalul de trading de la Trading Busters. După cum bine știți, toți, în momentul când intri în programul nostru de mentorat, nu doar că îți oferim tot ce ai nevoie în a-ți pune la punct strategia ta prin mentorii pe care îi avem, prin absolut tot ce se întâmplă aici, dar eu am creat programul ăsta de mentorat bazat pe problemele pe care eu le-am întâlnit ca și trader.
11 ani, e ceva. Am văzut destul de multe lucruri. Una din probleme e că oamenii nu știu să tranzacționeze. Altă problemă e, da, oamenii nu știu cum să, nu sunt motivați să termine un program. Da? Deci chiar eu dacă vă dau și cursul ăsta de LAM, dacă vi-l dau online, să zic, uite, ăsta e cursul, ia nu știu dacă o să reușiți. Din ce cauză? Pentru că o să treceți prin el ca prin Netflix, da? Te uiți acum la el și te trezești că ești pe telefon, poate la finalul videoului, dar în momentul când ai un mentor și îți zice, ai făcut tema aia, și zice, am făcut-o, ia hai să o vedem, o verificăm. Dacă nu e bine, dacă tu te-ai uitat la videourile respective ca la Netflix, tu nu vei fi niciodată, nu vei putea niciodată să faci tema respectivă, așa că mentorul te va trece la modulul următor. Nu contează că ai plătit tu, nu ne interesează aici, toată lumea își face temele, toată lumea lucrează cum trebuie să lucreze, pentru că noi ne simțim responsabili ca să avem Exact. grijă de omul care a venit la noi. Ai venit la noi ca să te ajutăm. Ei bine, nu contează cine ești, câtă experiență ai în trading, faci totul ca la carte, ca toată lumea, pentru că e important să treci prin fiecare modul în parte. E bun, asta era o problemă de rezolvat în industrie, că oamenii luau cursuri online, cursuri bune, deci alea care nu sunt bune, deja nu mai vorbim de ele, da? Dar sunt multe alte cursuri bune online de trading, dar fiind date printr-un transmise prin niște videouri și omul intră, se uită, majoritatea nici nu le termină. Dar așa când lucrezi cu un mentor și trage de tine și hai, ai mai făcut aia, ai mai făcut aia, ai cu cine să vorbești, dacă ai o problemă, poți să o rezolvi imediat, nu trebuie să faci greșeli, să pierzi bani, dai un mesaj, faci un Zoom, un meeting pe Zoom și am rezolvat toată problema. Asta Exact. am rezolvat problema asta, dar Că mai era o tot, problemă, că tot veni problema vorba, adică capitalului. Poți că să-mi tot spui ceva veni. despre chestia asta, despre lucratul cu mentorul Alexandru? Nu știu, cum Da, este diferența aici asta de a avea un curs, știi, că ai spus că ai mai avut cursuri multe și a lucra cu un mentor. exact, aici voiam să adaug ideea cu temele, mi se pare o idee super, super ok. Eu cred că la tema 3, primele două teme le-am făcut, au fost ambele corecte, nu am avut nici măcar o greșeală. Așa, și am zis că, băi, la tema, uite, chiar nu am nici măcar nici o greșeală, dar nici una. La tema 3 am făcut două greșeli intenționate. Am făcut două greșeli, știam de ele, știam unde sunt, dar am vrut pur și simplu să fac două greșeli, dar erau în zone diferite. Am zis că, bă, fac una aici și una acolo, să văd dacă mentorul chiar se uită peste temele mele. Chiar așa a fost. Adică mi-au controlat tema cap-coadă și mi-a zis cele două greșeli pe care eu știam de ele, aveam datele exacte ca să le pot corecta rapid și am zis că, băi, uite, am rezolvat. Tot a fost doar de curiozitate să văd dacă chiar sunt verificat. Am făcut prima temă, nici măcar o greșeală. Am făcut a doua temă, nici o greșeală. La a treia temă, alea două greșeli care au fost intenționat făcute, doar să văd eu dacă mentorul chiar mă corectează pe mine, dacă chiar trece el prin toate tranzacțiile mele, să vadă dacă totul e în regulă. Dar și chiar așa a fost, acolo pot să zic că am rămas uimit, să zic, băi, chiar se implică, e o comunitate care chiar își dă interesul și mentorul la fel. Un om super ok, am avut foarte multe de învățat de la el, să zic, m-a ajutat foarte mult în tot parcursul meu. Au fost decizii pe care le-am luat singur, pentru că, da, totuși am ceva experiență în spate. Sunt chestii pe care eu le-am văzut și mi s-a părut super ok să le implementez. Mentorul, pot să zic că a fost puțin uimit de unele chestii pe care le-am făcut eu. Da, mi-am creat o strategie mare parte singur, am vrut cumva să mă testez pe mine. Bine, cu mentorul acolo, așa am vrut să mă testez pe mine, băi, dacă chiar sunt capabil să fac acea strategie. Am pus-o la punct, el a văzut strategia, mi-a verificat tot a fost în regulă, acum o folosesc. Una din retrageri de $70 parcă a fost din Buster Signal. Celelalte retrageri pe care le-am avut au fost strict pe strategia mea, doar că la un moment dat am făcut o retragere așa și am avut și Buster Signal și am luat mai puțin bani atunci. Dar ideea e că restul retragerilor sunt făcute strict pe strategia mea. Nu sunt retrageri mari, sunt retrageri mici, dar eu aș vrea să fac cât mai multe retrageri mici, dar constante. Nu mă interesează să fac din prima $1000 profit, pentru că nu ăsta e scopul meu. Scopul meu e să măresc capitalul cât mai mult. Încerc acum, pe data de 15 sau să zic până la sfârșitul lunii să iau un cont finanțat de $200.000, pentru că până la sfârșit de an sper să am capital de minim $500.000 de dolari. Uh, da, ce ai spus mai devreme cu mentorul, că chiar se verifică temele,
Am făcut acest program, într-adevăr, să-i ajut pe oameni. De asta, de câte ai văzut, Alexandru, în momentul de față, programul e închis. S-a închis pe 20 decembrie anul trecut. Nu mai acceptăm membrii noi în momentul de față, doar pentru asta. Pentru că vreau ca toată lumea să aibă toată atenția de care are nevoie. Adică dacă aduc foarte mulți oameni, ce înseamnă? Aduc foarte mulți oameni în programul meu de mentorat, automat, e mai ok pentru mine că voi face mai mulți bani din vânzarea acestui serviciu, care este un extra business pentru mine, dar nu e vorba doar de asta. Nu vreau să scadă calitatea produsului meu. Din punctul meu de vedere, calitatea produsului e cea mai importantă. Trading Busters va ajunge în primele locuri în următorii ani. Nu e ceva ce vreau să fac, hai să facem ceva rapid. De-aia suntem de aproape 2 ani de zile aici și vrem să menținem următorii 5-10 ani și așa mai departe. De asta am închis programul, ca să ne putem concentra, să putem ajuta fiecare membru în parte. Adică, cum ai spus, temele au fost corectate. Ele sunt corectate efectiv și e ceva de corectat, credeți-mă, și nu trece nimeni mai departe până nu înțelege ce greșeală a făcut, cum putem rezolva, să fim siguri că toată lumea se uită la toate videourile în parte, ca să poată să nu treacă, să se trăiască la final că, bă, n-am înțeles nimic. Da? Deci Exact, adică noi punem foarte, foarte, foarte mare accent pe lucrul ăsta. În ceea ce privește retragerile tale, văd că ai aici destul de multe retrageri consistente. Deci ai un capital de trading de cât? 50.000, nu? da. 50.000. După cum spuneam, la începutul acestei conversații despre mentor și conturi funded, membrii când intră în programul nostru de mentorat, nu doar că rezolvă prima problemă din trading, și anume înveți să faci trading, ești disciplinat și așa mai departe, dar a doua problemă în trading este capitalul. Pentru că degeaba știi tu să faci trading dacă n-ai capital. Dacă n-ai Exact. capital, ce faci? Pui $1.000, $2.000 în contul de trading, să faci ce? Nu poți să respecti un risk management acolo. Ce faci? Faci, nu știu, 3, 4, 5% pe lună pe un cont de 2.000. Păi dar nu poți, că îți pierzi timpul. Nu poți, n-ai cum să reziști psihic să menții acele riscuri mici ca să respecti un money management și așa mai departe. De asta am oferit și capital de trading la firma noastră de prop trading, Funding Dynasty, absolut total gratuit pentru membrii din comunitate. Da? Cum ai primit și tu, Alexandru, un cont funded de 50.000 pe care ai putut să tranzacționezi imediat când ai intrat în program cu Buster sau când ai decis tu să tranzacționezi cu propria strategie. Asta rămâne la latitudinea fiecărui membru care a intrat, dar puteai să tranzacționezi din prima zi. Nu este vorba de a face pe acel cont, a intra cu riscuri foarte mari, se pot face foarte mulți bani pe el, dar bineînțeles că dacă regulile nu sunt respectate, riscul e mult prea mare, acel cont se poate pierde. Și care e scopul? Să o iei iar de la capăt, dar nu are niciun sens. De asta văd Exact. aici, face foarte, foarte mult ce văd la tine aici. Văd că ai retrageri, da, cum ai spus, e una aici de vreo 74, 55, 326, 244, 800, 160, 590 și așa mai departe, 118, da? Adică retrageri constante. Pentru că despre asta este vorba, oameni buni, de a face acești bani într-un mod constant și cum poți să faci mai mulți bani. E bine, poți face mai mulți bani riscând mai mult pe o tranzacție, dar asta e calea nesănătoasă. Pentru Da, mi că se pare cea mai mare prostie asta. Cel mai bine mărești capitalul și automat atât de câștigi mult mai simplu. mult. Băi, oameni buni, suntem într-un domeniu în care se poate scala atât de mult, atât de ușor în momentul de față cu ajutorul firmelor de prop trading. Ai o strategie de trading profitabilă? Sau multe. Una, să zicem. Ca tu să faci mai mulți bani, transferezi pe contul de funding, da, faci bani pe contul funding, dar ca să faci mai mulți bani, îți iei mai mult capital. Poți să iei în continuare de la Funding Dynasty pentru că poți obține la Funding Dynasty până la 400.000. Dar sunt atât de multe firme de prop trading, da? Nu trebuie să luați doar de la Funding Dynasty. FTMO, Alpha Capital, Funding Peak și mai departe. Astea sunt unele de top.
Sunt foarte, foarte multe. Bineînțeles, și acolo trebuie să ai grijă la țepe și toate lucrurile astea, da? Dar sunt foarte multe firme de prop trading. Adică avem în program oameni care au milioane de dolari în administrare. Dar acum depinde doar când te-ai apucat, pentru că noi avem programul de mentorat deschis de anul trecut din iunie, da? Oameni care sunt de foarte mult timp cu noi. Nu trebuie să grăbești lucrurile astea. Nu trebuie să te compari tu cu cineva. Ca exemplu, nu știu, uite, un gând acum poate Alexandru, te gândești că ai 50.000 și te gândești că sunt oameni care au milioane de dolari în administrare. Nu trebuie niciodată să te compari cu oamenii ăștia, știi foarte bine că învăț asta în comunitate, pentru că nu știi cât a investit omul respectiv în conturile funded, nu știi de cât timp tranzacționează omul respectiv. Nu poți să te compari tu, exemplu, tranzacționezi de 2 luni de zile, da? Cu un om care poate tranzacționează de un an de zile cu noi și așa mai departe. Astea sunt chestii care nu sunt fixe, de fiecare are drumul lui. Nu trebuie să te compari cu absolut nimeni. Tu trebuie să-ți vezi de treaba ta și scopul tău să fie să faci bani într-un mod consistent. Să ai o strategie profitabilă, să ți-o respecti și să faci retragerile astea mici. Pentru că astea, când vezi că vin banii, vezi că vin banii pur și simplu, înseamnă că-s real, sunt bani, ai scos la tine în bancă, îți plătești cu el masa, îți iei Adidas, poate te duci într-o vacanță, vezi că e posibil, vezi că ce faci tu funcționează, îți dă încredere în tine. Pe când dacă tu ai fi făcut, uite, de exemplu, pe contul ăsta, ai făcut și bum, ai băgat o retragere din aia de 5.000, spun sincer, dacă făceai asta, știam sigur că riscul tău e foarte mare pe tranzacție. Da? Și ce însemna? Asta însemna că tu erai stresat mereu și poate prindeai o lună proastă cu un strike negativ sau ceva și îți pierdeai contul. Și la ce bun sunt aia 5.000 când tu, ok, ai mai mulți bani în contul bancar, să zicem, dar mental deja ai căzut din nou. Da, Da? dar e foarte probabil că, bine, ai mai mulți bani acum în contul tău, dar după strike-ul ăla negativ, nu știu ce companii de finanțare te-ar putea ține în spate. Adică, din punctul meu de vedere, un risc Man, mare la o companie din asta e nu te foarte vrea, probabil ca în nu te primele vrea două nimeni. săptămâni să pierzi. Exact. Îți pierzi Uh, contul, adică nu are Jocul niciun e rost. long term. Jocul e pe termen lung. Da? Asta trebuie Exact. să înțelegeți, oameni buni. Nu vă gândiți ce se va întâmpla luna următoare, nu vă gândiți ce se va întâmpla peste 2 luni, peste 3 luni. Începeți să vă faceți planul ce se va întâmpla în 3 ani, ce se va întâmpla în 5 ani. Pentru că în 3 luni de zile, vă spun sincer, nu se schimbe nimic în ceea ce privește financiarul. Adică, ok, faci niște bani în plus, dar uite, cum la tine, astea sunt, nu schimbă atât de mult lucrurile astea în momentul ăsta. Dar continuând asta și continuând scalarea, adică adăugarea mai mult capital de trading, atunci începi să faci bani. Gândește puțin ca să faceți un exercițiu de imaginație, da? Ok? Haideți să luăm o retragere aici, asta de... Uite, avem aici 813, da? Pe un cont de 50.000, capital de 50.000. Gândiți-vă cum ar arăta această retragere aici, sau uite, ultima e de 590, credeai, sau ceva în genul ăsta, da? Cum ar arăta asta pe un capital de 500.000, de 10 ori mai mare? Ar fi 5.900. Exact. Cum ar arăta pe un capital de 1.000.000? Deja trecem de 10.000 la o retragere. Da, Da? și gen retragerea de 590 a fost fix două tranzacții, atât am avut. Asta a fost prima zi de tranzacționare din lună. Riscul meu e de 1% pe două perechi valutare, atât, gen nu mai mult, pentru că statistica mea îmi permite să risc 1,5% pe astea două perechi Ok, și valutare, te-ai dar eu dus. folosesc doar unul. Un pic mai jos, da. Decizie foarte bună, da, pentru că v-am spus, nu este vorba de a face. De ce să riști tu să pierzi contul ca să câștigi puțin mai mult? Pe când Mi se pare o prostie, nu adică trebuie să faci decât să scalezi. Și cum am spus, poate vi se sună că faptul că vorbesc acum de 1.000.000 ca și cum aș vorbi așa de mărunțiși, credeți-mă, nu vorbesc de 1.000.000 în live accounts. Vorbesc de 1.000.000 în funded, care nu este de absolut deloc, dar deloc greu să îl obții în momentul când ai o strategie de trading profitabil. Este efectiv doar o chestiune, nu dacă se va întâmpla, doar când se va întâmpla. e o chestiune de timp, adică ideea e că tu Exact. trebuie, tu E trebuie o să te chestiune menții în permanență. doar de când. Atâta tot. Nimic altceva, da?
Bine, acum depinde de gândirea diferă de la om, adică sunt și oamenii aia care se gândesc că am intrat într-o comunitate, gata, în câteva luni o să fac foarte mulți bani și o să mă îmbogățesc. Bine, gândirea asta strică, plus că mentalitatea asta de simplu muncitor, pentru că chiar asta e mentalitatea, că faci în fiecare lună bani respectiv sau deci astea sunt niște chestii pe care noi, în primul rând, când intrăm în comunitate, aici le dăm deoparte, pentru că astea sunt primele chestii pe care le învățăm. Automat învățăm cum să gestionăm lucrurile, cum să gestionăm un cont finanțat, cum să gestionăm banii pe care îi avem, indiferent de situații. După care creăm o strategie, învățăm cum să facem, cum să lucrăm cu strategia aia, cum să o îmbunătățim și automat, când treci prin tot procesul ăsta, cu, bineînțeles, cu mentorul lângă tine, îți schimbi total mentalitatea. Și nu mai gândești ca un simplu muncitor care își dorește în fiecare lună să aibă aceiași bani și care se așteaptă ca în fiecare lună să aibă sumele respective. Adică da, eu pot luna asta, să zicem că am început bine cu o retragere, dar până la sfârșit de lună eu pot, să zicem, să fiu pe zero sau pe minus. Dar nu e nicio problemă pentru mine, eu în continuu, eu lucrez, am o sursă de venit constantă, indiferent de situații, tot am cum să mă întrețin. Banii pe care îi fac acum, o parte din bani am retras pentru că am zis că, băi, totuși sunt primii mei bani, haide să-mi cumpăr și eu ceva din banii ăștia. Restul de bani pe care o să-i retrag o să fie strict în contul respectiv, de pe Founding Dynasty. De acolo banii aia vor pleca în diferite conturi din ce în ce mai mari. Ideea e că pe mine nu mă interesează că eu cu 50.000 capital, păi, bă, dar nu ăsta e planul meu, eu am un plan până la sfârșitul anului. Adică vreau să ajung la un anumit target. Ideea e că eu încerc să gândesc pe viitor. Nu pot gândi doar de pe o lună pe alta. Statistica mea îmi spune că am 2 luni pe an din statistică au fost pierzătoare. Una cu 1%, una cu 1, ceva, 1,5 parcă la sută. Dar eu pot întâlni luna aia acum. Sau poate să vină ambele una după alta. Deci eu Exact. nu știu ce se poate Nu ai de întâmpla. unde să știi chestia asta, înțelegi? Exact. Noi știm ce va veni, dar nu avem de unde să știm când va veni. De exemplu, Exact. uite, oamenii mai zic, ok, dar George, cum de spui că nu ești stresat când deschizi o tranzacție? Pentru că, vă spun, nu are niciun fel de importanță cum se închide tranzacția aia. Oricât de absurd ar suna, nu are niciun fel de importanță. Pentru că eu știu cum arată statistica, dar tranzacția pe care eu o deschid, de exemplu, astăzi, eu nu am de unde să știu dacă ea va fi câștigătoare sau pierzătoare și absolut deloc nu-mi pasă de lucrul ăsta. Eu știu că va veni. Când va veni pierderea, nu știu, dar ea va veni. De asta, așa, uite, vedeți, încet, încet, încep să construiești acea mentalitate de care, spuneai tu, Alexandru, care noi te învățăm aici, pentru că tradingul nu este vorba, în trading nu este vorba despre grafice, este un stil de viață, trebuie să Exact, adică chiar da, abilități, să... să vedem ca un business, un simplu business, nu știu, un magazin, orice altceva. Eu garantez, eu am început cu firma pe care o am început acum, nu mai știu, cred că 6 luni în urmă. Eu în primele 3 luni de zile n-am făcut nimic. Nimic. Eu tot am băgat bani din buzunarul meu. Adică totuși 3 luni de zile sau ceva, sau 2 luni de zile eu am băgat bani din buzunarul meu. Nu am câștigat nimic. După aia am început să am încasări foarte mici și după aia am început să am încasări constante. Să crească veniturile. Și așa mai departe. A venit iarna. Trebuie să mă gândesc, băi, acum nu mai fac atât de mulți bani. După care o să vină din nou perioada în care o să fac din nou mult mai mulți bani, dar că trebuie să mă gândesc în primul rând ca banii ți gestionez atât de bine încât să mă țin constant tot anul. Trebuie să fac cumva. Și vorbim și după aia spunem noi că în trading e greu. Nu e greu în trading. Ideea e că trebuie doar să înveți, trebuie să fii disciplinat, că după aia poți să faci niște venituri foarte, foarte mari din trading, ceea ce poate nicio firmă nu îți poate aduce. Adică, da, nu vorbim de firme de top din lumea asta, care s-au construit pe baza multor ani de zile, dar ideea e că în trading tu chiar într-un an de zile, în funcție de tine, cât de disciplinat și cât de mult lucrezi, te dedici în domeniu, tu poți ca într-un an de zile să ai 1 milion în gestiune și poți Exact. să faci 30-40 de mii pe lună, fără să mai ții cont că, băi, ce fac mâine, dar nu contează. E vorba de timpul ăsta de scalare foarte scurt. Adică, omul, de la a face câteva sute, de a fi pe zero, la a începe să faci 10, 20, 30 de mii, 50 de mii lunar, e o diferență relativ scurtă. Adică poți ajunge de la zero la banii ăștia într-un an de zile. Exact. Nu există. Spuneți-mi mie firma în care pot să investesc eu și într-un an de zile să-mi ajungă de la zero la banii aia, că eu investesc acum.
Dar Înțelegi? Nu se asta e că poate. nu e. Nu e, pentru că, să zic așa, eu dacă până, să zicem, până la sfârșitul februarie am contul de 200.000, practic venitul meu pe care l-am acum o să fie de 4 ori mai mare. Doar cu un cont de 200.000. Deci îmi măresc veniturile din trading de 4 ori mai mult, doar făcând, nu știu, achiziționând un cont cu o strategie pe care o folosesc, care deja produce bani și uite, așa cresc veniturile, după care iei un cont mai mare sau poți să iei încă un cont de 200.000, de cât vrei tu, de 400.000, cele mai mari conturi care sunt, Investirea acumulezi capital profitului. și automat tot cresc veniturile de la lună la lună. Deci nu ai cum, adică mie mi se pare o chestie super, super interesantă că poți să faci chestia asta, în schimb, într-o investiție, într-un business, să zic așa, precum am eu sau altceva, e foarte greu. Adică abia dacă ajungi în câțiva ani de zile să ai un venit de câteva mii de euro, să zic așa, pe lună, și ăla e cu dus și întors pentru că n-ai de unde să știi dacă vine Ani sau de dacă zile de vine, cât o să muncă. mai fii după ani. Exact, după ani de zile de Muncit cu muncă. oameni. Nu- Tot Exact. felul de alte nebunii și așa mai departe. Da? O să, ideea e că stresul e cea mai mare problemă, pentru că în permanent te gândești, te sună ăla, bă, uite, am nevoie de aia, am nevoie de aia, te duci acolo, după care te sună cineva, băi, terminăm lucrarea aici, unde mergem? După care eu trebuie să stau să caut alte lucrări, nu-mi dă nimeni lucrări. Chiar am vorbit cu sellerul cu care am vorbit ca să cumpăr mentoratul, tot țineam legătura cu el știe foarte bine parcursul meu, pentru că nu mi-a fost ușor să intru în mentorat, am încercat foarte mult, m-am chinuit foarte mult. Am plecat din țară, am plecat în Spania, în Germania, deci doar ca să strâng banii ăștia, până la urmă am găsit o modalitate, am reușit să intru în mentorat. Dar ideea e că trebuie să-ți dorești. Mi-am dorit cu adevărat. Asta să zic că pentru mine mentoratul ăsta a fost visul meu. Eu m-am dorit atât de mult să intru în mentorat. Deci la mine s-a întâmplat fix când am auzit, când ai publicat mesajul respectiv, pe cum că o să închizi mentoratul în decembrie. Și am zis că, băi, ce fac? Cum intru eu până în decembrie? Ce aș putea face? Și tot în ziua aia am rezolvat-o. Tot în ziua aia am rezolvat-o. Trebuie doar să-ți dorești, da? Și uite, încă o chestie, nu e ușor să intri în programul de mentorat. De-aia avem și un apel de 1 la 1 de consultanță, pentru că eu pun foarte mare preț pe toate lucrurile astea și pe oamenii care intră în comunitate. Îmi place să fie oameni care pot să vorbesc cu ei și să știu, bă, pot să te ajut să schimbi mentalitatea, pot să te ajut să gândești ca un trader. De asta nu au ce căuta aici oamenii cu, da, spunem cât la sută fac, spunem cât 100% și dublezi contul și ele nu au loc aici. Oamenii ăștia că aduc bad vibe în comunitate și nu pot să te ajut. Dacă nu pot să te ajut, n-are niciun, cum am spus, Sau comunitatea oamenii e ăia foarte... de mare preț pentru mine și de-aia am și închis programul. Dacă am știut, bă, nu pot să administrez mai mulți oameni de atât, îl închid, ca să nu fie chestia asta, știi? Nu-mi place să-mi bag joc de oameni. Chiar vreau să lucrez Sau cu mai sunt fiecare oamenii cât ăia timp se foarte poate. pasivi, așa, care intră în programul de mentorat, că ei nu fac teme sau ceva. Băi, nu faci tema, stai la coadă, că nu ai cum, mai departe nu treci. Ideea e că ți-ai făcut tema, vine mentorul, corectează, vede că e corect, ai trecut mai departe. Nu, acolo stai. Poți să termini și ai perioada de 1 an de zile sau de 6 luni de cât ți-ai luat, trec alea 6 luni, dacă tu n-ai terminat tema, ai terminat mentoratul, pași la Da. revedere și-o luat, terminat. Deci Bine, aici trebuie să fii dedicat. oameni cu am oameni cu experiență în trading mai mari decât am eu. Am pe cineva cu 14 ani, cu 16 ani experiență, da? În trading, care, George, eu nu fac astea, eu nu fac, nu faci, nu trece, nu e problema mea, nu trece nimeni. Adică nu contează că plătești, ai semnat un contract înainte, faci ce ți se spune, cum ți se spune. De ce? Exact. Pentru că e în interesul tău. Pentru mine, pentru noi, ar fi mult mai simplu, odată ce ai intrat, îți dăm acces la absolut tot, de ce să ne luptăm cu tine să te uiți la videouri? E absurdă chestia asta. Deci un om care, dacă stai puțin să te gândești, mă, dar de ce se luptă oamenii ăștia cu mine să mă uit la niște videouri, știi? Înseamnă că e în interesul tău și fac un efort oamenii Exact. ăștia să se lupte cu tine, să treci cum trebuie să treci prin toate lucrurile astea. Dar, ulterior, chiar dacă ne-am luptat puțin cu destul de mulți membri din comunitate, pentru că, programul nostru nu e doar pentru începători, programul nostru este pentru oameni Pentru avansați în trading orice. și așa mai departe, da? Și bineînțeles că fiecare vine cu figuri, cu toate lucrurile astea. Avem oameni în mentorat care îi făceau bani și înainte din trading, dar tradingul te ajută programul ăsta te ajută să înveți alți concepți de trading de care nu știe nimeni în momentul de față și oamenii vor să acumuleze cât mai multă
cât mai multă informație, cât mai mult knowledge, să se dezvolte, da? Și bineînțeles, am întâlnit problema asta, că eu nu fac. Dar, într-un final, toată lumea a fost mulțumită și ne-a mulțumit că nu i-am lăsat să treacă așa ușor prin el, Exact. pentru că altfel nu înțelegi nimic. Da. Programul de nostru de mentorat nu e ușor de accesat, dar cu ajutorul și acestui cont de fundă, după cum vezi și tu aici, nu ai nevoie neapărat să mai investești vreodată bani de la tine din buzunar în trading. Exact, pentru că Profiturile pe ai care le capital. faci, Exact, faci profit, uite, e exact cum fac eu. Fac profit, îl retrag în portofel, de acolo pot să-mi iau alte conturi, așa mai departe. tot Adică eu felul, nu contul trebuie să mai bancar investesc în nimic. sau un cont bancar, dar poți să Exact, retragi unde vrei. Nu trebuie neapărat să-ți iei alte conturi de fund de la Funding exact, Dynasty. Noi nici nu vorbim despre lucrurile astea, să zicem, da, trebuie să iei de aici, de la noi. Nu, de unde vrei tu ei, noi lucrăm la fel cu tine, fără niciun fel de problemă, te ajutăm. Dacă tu vrei să iei de la Funding Dynasty, ok, dacă vrei să iei de la FTMO, ok, nu are niciun fel de importanță lucrul ăsta, dar te ajută să nu mai vii cu bani de acasă. Da? exact. E Efectiv, o uite, chestie cum ai tu, foarte, foarte profiturile de aici, importantă. poți să le reinvestești, gândește puțin. Poți să reinvestești câteva mii de dolari cât ai făcut acum, da? Acumulat. Ulterior, luând alte conturi, o să crească și sumele de profituri. Ce înseamnă poți să acumulezi și mai multe conturi într-un timp, în aceeași perioadă de timp. Adică tu poți să-ți iei, ca să înțeleagă oamenii, tu poți să-ți iei acum, ai bani de, nu știu, două conturi, să zici, de 100.000, da? Gândește puțin că după ce le iei și pe la de 100.000, le treci și faci bani pe ele, ulterior, ai bani să-ți iei poate 6 de 100.000 și uite așa, în decurs de niciun an Exact. de zile poți să ajungi la milioane de euro în capital de trading, da? Cu ajutorul programului de mentorat, nemai investind bani de la tine. Reinvestit E o chestie banii. foarte importantă, pentru că foarte mulți se izbesc de problema capitalului. Deci asta e cea mai mare problemă. Sunt foarte mulți care, să zicem, că au învățat trading, un curs de trading, să zic așa, în anumite cazuri poate fi un pic mai accesibil decât să primești o finanțare, pentru că acolo e și faza aia pe care trebuie să le treci, e mult mai complicat. Dar sunt traderi care, să zic că știu, dar au problema capitalului și automat e cea mai mare problemă din punctul meu de vedere. Ideea e că nu contează cât de bun ești tu în trading. Dacă ești bun, ai o strategie foarte bună, care în mod normal ar produce, tu ai nevoie de capital. Automat când intri în acest mentorat, primești și capital și tot ce ai nevoie. Deci aici cumva dispare stresul. Nu mai vii cu bani de acasă. E foarte important. E foarte important să știm chestia asta. Asta ajută la mentalitate. Acum am spus, e mind shift-ul ăla pe care îl primești când intri în program, da? Dacă eu lăsam și vă învățam doar să faceți trading, în continuare voi aveați problema capitalului de trading. Ce faci? Începi să investești bani de la tine, te stresezi că n-ai atâția bani, te stresezi, ok, am o strategie bună, cumpăr un cont de challenge. Dar, eu am o firmă de prop trading, eu știu ce se întâmplă cu conturile astea. În ideea nu că se întâmplă ceva, că face cineva ceva, doar că sunt strike-uri negative. Și eu am făcut acel challenge de la 0 la 1.000.000 în care am luat 300.000 și mi-a luat la funding PIP, mi-a luat, cred că, 3 luni de zile să trec acel cont. Challenge și verificare. Din ce cauză? Din cauza că, cum am deschis prima tranzacție, pierdere. Pe mine nu m-a afectat niciun fel de chestia aia. Dar pentru un om, nu, să înceapă cu pierdere. Și după aia recuperează pierderea. Eu atunci, știi că tranzacționez în medie cam 10 zile pe Da. lună, dar am prins 3 luni de zile în care am avut 4-6 tranzacții. Aia îngreuna și mai mult recuperarea, nu doar ideea de recuperarea pierderii, ci ducerea la 8% profit. Adică în loc de poate o lună de zile cât îmi lua în lună, mi-a luat 2 luni de zile. Doar challenge-ul, încă o lună verificare, așa mai departe, da? Pentru un om care la început de drum a terminat programul de mentorat, are strategia lui, e gata și zici, păi trebuie să treci acum să-ți iei un challenge și trece poate pentru un strike negativ. Sunt destul de mari șansele ca persoana respectivă să nu reziste psihologic, să aibă răbdarea necesară să treacă acel challenge și ce fac? Pentru că ți-am spus, eu am o firmă de prop trading, da, Funding Dynasty, știu exact, văd mentalitatea oamenilor, că pot să cumpere conturi de la noi și oameni care nu sunt în programul de mentorat sau în comunitate, da? Și văd cum tranzacționează, după aia se panichează, da? Nu mai au răbdare, nu mai respectă nimic. Și asta se pot întâmpla și cu oamenii din programul nostru de mentorat dacă îi trimiteam să-și obțină capitalul singuri.
Pentru că nu ai răbdarea necesară. Tu ai terminat programul, ai o strategie, vrei să faci bani. Că da, până la urmă doar de asta te-ai apucat de trading, vrei să faci și bani. Dar tu acum trebuie să aștepți 3-4 luni de zile până faci bani. Noi nu am oferit de la început capital de trading, pentru că Funding Dynasty a fost lansat anul trecut în octombrie. Noi programul de mentorat îl avem din iunie, da? Am notat foarte mult să fac firma asta de prop trading ca să pot acoperi această problemă, iar acum lucrurile stau diferit, pentru că îți termin programul de mentorat, ai o strategie și începi să faci bani de ziua următoare care sunt ai tăi. Da? Nu mai ai problema capitalului. După altfel îți iei la firmele de prop trading challenge-uri, că nu mai ești presat, că tu faci deja bani, doar aștepți să le treci, nu contează că le treci într-o lună, că le treci în 2 luni, că le treci în 3 luni. Nu interesează atât de mult, că tu ai un cont care îți produce deja, Exact, ai deja da. o sursă, să zic, o sursă de venit suplimentar, plus jobul pe care îl ai și automat tu n-ai cum să te mai stresezi că, băi, stai că eu mă chinui cu contul ăsta de trading. Deja ai un cont, automat dispar foarte, foarte, foarte multe foarte mult din stresul ăsta pe care, da, chiar și eu, dacă nu aș fi avut contul ăsta finanțat, să zic așa, mie mi-ar fi fost un pic greu, să zic. Pentru că eu nu am o strategie care să-mi producă 8% pe lună. Pentru că, da, nu mă interesează să-mi producă foarte, foarte mult. Ideea trebuie să aibă un procent destul de bun, din punctul meu de vedere, pentru că la mine produce undeva în jur de 3, 4, spre 5%, poate mai mult în anumite cazuri, dar așa să împart la 12 luni, la cât am făcut analiza, e undeva la 4% pe lună. 4% pe lună mie de ajuns, adică pe mine mă interesează foarte mult să-mi cresc capitalul, dar să zic așa, mie mi-ar lua mult să trec un challenge cu procentajul ăsta. Da, sunt strategii care produc mai mult de 4% pe lună. Exact, dar e vorba doar de strategia ta. 4% pe Exact. lună, oameni, e extrem de bine, dar când auziți 4% și vi se pare puțin, să știți că cel mai probabil veți pierde mulți bani în domeniul ăsta, să știți. Ascultați-mă foarte bine ce vă zic acum. Da? Deci dacă ne ascultați acum și când zice Alexandru că el face 4% și tu ai râs sau te-ai gândit că e puțin, crede-mă, fii foarte atent, vei pierde mulți bani în trading, înțelegi? Da? Ăsta e un domeniu în care nu există 100% într-o lună, da? Lucruri de genul ăsta. Teoretic e posibil. Practic să faci asta vine cu riscuri la fel de mari, da? Și nu vei sfârși E bine. e Să foarte zic. probabil ca riscurile să fie mult mai mari decât orice altceva. Adică Cum vin așa să se duc. adunci. Cum vin așa se duc, să știi. Dacă, dacă te gândești că 4%. Am gândit eu 4%. Când te gândești pe 1000-2000 de dolari, e fix nimic, dar cine se obosește să facă bani? Nu te obosești. Dar de asta avem firmele de prop trading. Ce înseamnă 4% pe un cont de 100 de mii? Da? Înseamnă 4.000 4.000. de dolari. Ce înseamnă pe un cont de 1.000.000? Înseamnă 40.000. Vedeți? Deci e diferență. Ideea, totul ține de capital, totul ține de gândire, totul ține de modul de a gestiona lucrurile, pentru că trebuie să știi să le gestionezi, trebuie să știi cum să-ți faci un plan de trading, adică, nu, vorbim de 4%, 4%, da, cum ai spus, pe un cont mic o sumă infimă, adică nici nu o simți, dar cu cât crești mai mult capitalul, cu atât o să-ți intre niște sume de bani în cont, poate o să rămâi și tu uimit, băi, uite, am capital de 1.000.000, nici măcar nu e capitalul meu, e capitalul altora cu care fac eu bani, o chestie că tu ai plătit o taxă, după ce ai luat contul, primești și taxă înapoi, mai ai și bani cu care tranzacționezi, deci sunt niște chestii, nu știu, oamenii ar trebui să schimbi gândirea când intră în programele astea de mentorat sau când să apucă de trading în general, că nu ai cum, pentru că banii se pot face foarte ușor, contează foarte mult gândirea pe care ai, contează foarte mult cum gestionezi tu lucrurile și după aia automat o să vezi că rezultatele o să apară. Eu după 4 ani de zile, de când am intrat în domeniu, mi-am luat foarte multe țepe, am pierdut foarte mulți bani. Da, și acum sunt aici, am retrageri destul de constante, că sunt mai micuți, nu are nicio relevanță, e cont de 50.000, dacă când o să vină contul ăla mare de 200, poate mai mare, poate să ajung la 1.000.000 capital. Pe retragerile alea sunt vreo 4-5% făcut în mai puțin de o lună, depinde, că pot să am o lună bună, pot să am o lună proastă. Dar ideea e că totuși sunt niște bani care îmi vin constant, adică să vorbim de un capital de 1.000.000 la băia 5% cât am făcut eu sau 4, păi nu, vorbim de 40.000 care ți intră într-o lună, să zic așa. Sau poate, nu știu, luna asta n-ai făcut 40.000, dar luna viitoare faci 60.000, că luna trecută ai Exact. făcut doar 20 sau...
ideea e că tu trebuie să te menții constant acolo. Tu nu trebuie să te lași dezamăgit. Mai ales că oamenii sunt foarte dezamăgiți când încep luna de trading, să zic așa, prima parte a lunii, pierd din cont, au 2, 3, 4 tranzacții pierzătoare și sunt unii care renunță. Dar după alea 4 tranzacții pierzătoare, or să vină un strike din ăla pozitiv, doar cu tranzacții câștigătoare, care o să-ți acopere și pierderea și o să aducă și foarte mult profit. Doar că ideea e nu trebuie să renunți, nu trebuie să te lași niciodată. Ai intrat în domeniu, ai intrat, să zic așa cum e și vorba noastră, ai intrat în horă, joacă până la capăt. Nu te lăsa, pentru că da, sunt foarte multe momente în care ești demoralizat, poate spui că băi, nu e ok, nu e în domeniu, nu e domeniul meu, să zic așa. Dar nu e Nu, așa, că dar trading e e, pentru toată lumea, trebuie doar să te dedici. e un domeniu, nu e ușor. Și nu e ușor, vă spun de ce. Din cauza ce se promovează în domeniul ăsta. Să știți. Asta e cea mai mare problemă a acestui domeniu, da? Mă uit și eu pe Instagram și îl văd pe X că face din nu știu cât sute de mii, da? Și oamenii intră cu mentalitatea asta, știi? Intră cu mentalitatea asta și ce se întâmplă? Oamenii încep să cumpere un cursuleț, să bagă 50-100 de dolari pe un broker, îi pierd, mai bagă încă 4-500, mai bagă încă câteva mii, mai cumpără un curs. Aceeași mentalitate de gambler. Exact. Și uite așa, de la hai să încerc și eu să văd cum e, adică nu e deloc serios, știi? Bă, hai să vedem, dacă e să pierd 100 de dolari, aia e, știi? Așa zic. Și uite așa, te prinde drogul ăsta și ajung oamenii să piardă mii, Foarte, foarte mulți bani. zeci de mii, sute de mii în acest domeniu. Și de asta acest domeniu are o reputație nu atât de bună, din cauza promovării este foarte agresive a îmbogățirii peste noapte. Da? Eu dacă mă uit și zic acum, vin aici să te învăț să fac 4%, oamenii care nu au habar de domeniul ăsta, de-abia au început și ei știu că l-au văzut pe ăla și pe ăla că fac 100%, 500%, ăia o să zică, păi tu nu știi să faci trading, George, tu nu știi, tu du-te să te înveți ăla. Știi? Exact. A, așa este promovat acest domeniu. De-aia, oameni buni, să știți, gândiți-vă bine, în acest domeniu se fac foarte mulți bani, dar se fac foarte mulți bani cu răbdare, cu cunoștințele necesare, cu capitalul necesar și tratat ca un business. Așa se fac foarte mulți bani Exact. pe Trebuie să termen, fii, pe termen trebuie lung. să fii disciplinat, pentru că automat, dacă tu te pierzi în gânduri și tot timpul ai senzația că am intrat și fac trading în 2 luni de zile sunt bogat, automat nu faci nimic, e posibil să pierzi mai mult decât ți-ai închipuit vreodată. Deci eu la început, să zic așa, aveam și o gândire asta, pentru că asta mi-a adus pe minimum, să zic așa, acolo am pierdut foarte mult, pentru că am avut gândirea asta că, bă, intru în domeniu, încep să fac, învățasem o strategie, să zic așa, nu eram profitabil. Dar nu eram profitabil deloc. Dar în capul meu, gata, nu, dacă prind o tranzacție bună, din 10 rele, prind una bună, fac o grămadă de bani. Nu e chiar așa, am pierdut o grămadă de conturi. Am avut conturile mele la Ice Market, bani băgați acolo și am pierdut foarte mulți bani făcând chestia asta. Deci e un domeniu, să zic așa, trebuie să te gândești bine la tot ceea ce faci. Adică nu ai o strategie, ai câștigat 2-3 tranzacții consecutive, să zic așa, gata, am intrat, am început. Păi, greu să intri pe un cont live, să te uiți, să vezi cum mai ales că ai o finanțare, e ok, poate ești altfel mental, nu ești Dar nu atât de și mai afectat. bine, pentru că end of the day, la final de zi, dacă se întâmplă ceva și pierzi, nu pierzi banii tăi. N-ai investit Exact, nimic. dar Înțelegi? să ai, cum am avut eu capitalul meu, să zic, am avut o dată 2000 de euro investiți acolo și apoi am început să tot îmi scadă, să îmi scădea așa, dar nu a durat, nu știu dacă dar nu a luat 3 zile și am pierdut pe toți. Dar nici 3 zile nu mi-a luat și am pierdut pe toți. Exact aceeași gândire, că riscam, băgam acolo cât mai multe loturi. Ideea e că aveam un levier de 1/500, cred, și îmi permitea să mă joc cu suma respectivă și pierdeam foarte mulți bani și acum când văd că am riscuri mici și produc în permanență bani, adică nu pot sta, eu nu mă pot stresa. Eu nu mă pot stresa E în așa domeniul ăsta. liniște sufletească pe care Exact. ți-o dă tot domeniul ăsta, da? De asta vă zic, oameni, dacă vreți să vă apucați de trading, gândiți-vă, vrei să faci undeva la 4-5% pe lună. Dacă răspunsul tău e că vrei să faci 30, 50, 100%,
spune pas domeniului, nu e niciun fel de problemă. Da? Sunt multe alte domenii în care se pot face bani. Mentalitatea e foarte, foarte importantă în acest domeniu, așteptări reale de la acest domeniu. Da? Facem foarte mulți bani, dar cu capitalul necesar se fac banii respectivi. Bineînțeles, în ani se construiește propriul cont de trading, da? Ăsta trebuie să fie principalul scop al vostru, ca să scoateți bani de la firmele prop trading, să vă folosiți, să vă faceți propriul capital de trading, ca să primiți voi toată suma din profit ulterior și mai departe, da? Bun. Alexandru, eu îți mulțumesc pentru acest interviu. Mi-a făcut mare plăcere să discut cu tine. Ești un Mulțumesc băiat și foarte eu. inteligent, ești un băiat muncitor, se vede asta pe tine. Hotărât. Un băiat hotărât. E foarte important să fiți hotărâți în viață. Nu contează ce faceți. Dacă nu ai un scop clar, nu vei putea să treci peste problemele care sunt inevitabile în orice domeniu. Nu contează ce faci, vor fi mereu probleme. Dacă nu ai un scop clar, eu de când am dat de trading am știut, eu vreau să fac trading. N-am știut stânga, n-am știut dreapta. Exact. Toate problemele pe care am trecut n-au contat. Unul singur a fost scopul meu. Da? Nu există plan B. Știi cum se zice? Plan B is plan to fail. Planul B e planul de a eșua. Trebuie să fii hotărât în viață. Alegeți ce vrei să faci în viață și mergi pe acest domeniu. Oamenii vă promit, nu ai cum să nu reușești în viață, indiferent de domeniul pe care îl alegi, dacă ai un singur cel și muncești în fiecare zi pentru el. Nu este doar o chestiune de timp, să știți. Poftim, Indiferent. eu după 4 ani. După 4 ani de muncă, nu m-am gândit vreodată că o să... Tot timpul aveam tot timpul mentalitatea, băi, pierd. Dar nu m-am lăsat, nu am vrut niciodată să mă las. Am zis, băi, trading-ul e domeniul meu. Trading, aici vreau să ajung, asta vreau să fac. Nu, nicio zi nu m-am oprit, în permanență. Acum am o obișnuință, de fiecare dimineață când mă trezesc, prima dată intru îmi verific știrile, că asta e cel mai important. După care mă duc ulterior, beau cafea, ce mai fac eu. Dar ca idee, prima dată când verific telefonul, nu vreau să văd mesaje, nu. Prima dată mă uit la știri, să văd ce știri am azi. După care încep să văd, băi, e ok să tranzacționez, nu e ok să tranzacționez. Următoarele chestii pe care le fac, intru pe TradingView. Mă uit, încep să analizez, să văd, îmi apare sesiunea. Eu știu ora exactă la care e sesiunea mea. Și mă uit așa cum se creează sesiunea. Bă, uite ce frumos arată asta, azi îmi place, pot tranzacționa. Deci astea sunt niște chestii pe care mi le-am implementat în cap și inevitabil să nu le fac. Deci le fac fără să vreau. E cumva, vine așa, știi, Ți-ai dat în indirect. rutină. E o Da, exact. Asta rutină. e rutina mea zilnică. Din punctul meu, eu în fiecare dimineață verific știrile, TradingView, mă uit, după care mi-aprind calculator, mă mai uit un pic aici, după aia îmi beau cafea și mai am eu de făcut acolo, dar prima dată și prima dată astea sunt chestiile pe care le fac. Deci asta e rutina mea zilnică. Eu iubesc să fac asta. Deci indiferent de situații, că poate sunt alții care fac doar pentru bani. Nu, eu iubesc să fac asta. Mie îmi place să fac asta. Îmi place să mă uit pe grafici, îmi place să caut noi strategii, îmi place să-mi îmbunătățesc strategia, să fac din ce în ce mai bună. Adică eu de fiecare dată când intru, când am mai mult timp liber și stau și mă uit la grafice, tot îmi iau strategia mea din spate și încep din nou să mă uit. Bă, poate observ câte ceva. Și chiar am observat chestii care pe mine m-au ajutat. Adică eu când am făcut strategia, mie mi-aducea undeva la 3%, 2% pe acolo profit pe lună, că da, erau luni mai bune, mai proaste. După care doar uitându-mă așa pe grafic, îmi plăcea să fac chestia asta, am văzut o condiție pe care eu o pot aplica și mi-a dublat, să zic așa, profiturile. Adică Exact. între 4 spre 5%, doar Asta vine cu experiența de a urmări grafice, de a folosi o strategie. Știți cum e? exact. Da, o singură condiție poate să transforme o strategie pierzătoare într-una profitabilă sau, cum ai spus și tu, poate chiar să-ți dubleze profitul de la final de lună. E o singură condiție în plus sau o singură condiție adăugată sistemului de trading. Plus, nu mai vorbesc că ai șansa să creezi strategii nelimitate, indiferent că vorbim de Forex, indici, cripto, comodități, da? Nu Exact. contează absolut deloc. Acest concept de trading, statistici și probabilități funcționează în absolut, dar absolut orice domeniu de se tranzacționează. Bun. Îți mulțumesc, Alexandru, încă o dată pentru interviu. Mi-a făcut plăcere să discut cu tine și ne auzim pe parcurs în program. Îți mulțumesc și eu, George.
Traders, I hope you enjoyed the video and saw how profitable it is to trade with statistics and probabilities. It took me years to develop this new trading concept. Now, thousands of traders use it to make consistent profits. Trading for just 10 minutes a day with no stress, no fear of missing out, and no subjective decisions. But don't take my word for it and see for yourself. If you want to level up your trading game, join my free Telegram community. We have almost 30,000 members who enjoyed exclusive access to live trading webinars, Q&A sessions, and daily trading tips that actually works. All for free, just because they are a part of Trading Busters community. I also have a premium mentorship program in which I work with traders one-on-one and teach them everything I've learned in 11 years of trading. If you want to take things to a whole new level, this program is definitely for you. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. You'll find all the useful links in the description below. See you in the next video.